Tarara. Vesel, fericiți, lucrăm la marketing. Awesome. Măcar ceva merge bine. Hello, I'm George and I handle the how with regards to the tech stuff. Dar ce înseamnă să fie, a dracu? Serafimie. Hei, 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 știu, nu. Trebuie să tot vânezi oportunități. Nu poate să-mi iei filmele de gen... Dubla 15. Yes, of course. Optimizar los procesos de su puta madre. Our objective, no. 5, 4, 3. Let's have for exam. Fă-te din nou. De motion, de motion. Dubla 9. Mulțumim camerei de comer din Málaga. No. ¿Lo he dicho mal? ¿Lo he dicho mal? Salut, eu sunt Cristina. Dar ce înseamnă să fie, a dracu? Mi-am dat seama că s-ar putea ca eu, ca și persoană, eu, adică Vasiliu Sălina, să mănânc cam mult. Aici e ruptura. Până... And automating business process workflows using intuitive software solutions. Dubla 7. Mulțumim camerei de comer din Málaga. Gracias. Bă, dar e intuitiv de citit, de ce e neintuitiv de pronunțat? Am făcut acest prim pas și ghici ce? Am mâncat la jumătate din shawarma. E bine să găsești ceva din locuit. Eu sunt George Biluț de la ABAC. Hello, I'm George and I handle the how with regards to the tech stuff. Asta ce vorbește? Oare ce cu camera asta? Sau cu obiectivul? Acolo, țac, țac. Trebuie să prinzi asta de tine undeva. Unde? În gât? O să-ți fie incomod un pic. În gât? Dar ce înseamnă să fie, a dracu? Da, ne-am găsit Dumnezeu. Hei! Doamne, ce melteancă sunt! What the fuck was that all about? Chi stârlea. Foto smart. E doar engleză asta. Fernando, eu soy embarazada con tu padre. Au făcut și spaniole și coluat în America. They took him to the penis. Dar ce înseamnă să fie, a dracu? Nu poate să-mi iei filmele de gen... Ce-mi place să povestesc despre asta? We are anonymous. We are legion. This solution has been quite of improvement since its Then at the level of method. Go Power Rangers. Discuția. I was chilling right around my way. Când prinde leu mistrețul, e gata. S-a dus?